Nicu este pe mâini bune. Eu pot să vă zic atâta ce s-a întâmplat, ca să înțelegeți și voi. Te pup, Alex Albu, mă mulțumesc mult de membru, Ciufi, mersi mult de un cu tot cu taxe. Eu atâta vreau să vă zic, că nu mi-e place să crezi scandalul, sare, nu mai vreau să fac live-uri mai. A fost în felul următor. Puneți-vă în locul meu ca să înțelegeți ce s-a întâmplat. La un eveniment, am fost la niște evenimente și la un moment dat s-au dat un clip. Un clip postat de cineva, n-are rost, adică chei din alea, cum se face, ați înțeles? Ca între fraieri. Noi când nu mergem la evenimente, noi este plătit de sponsor, de branduri. Și cineva din ăsta mare i-a dat clip la brand, de ce lucrezi mă cu Imogen, că își rupe căștile pe cap și a trimis clipul ăla cu căștile. Căștile celelalte care erau oricum nu mai mergeau și erau, le-a rupt la Caterinca, ați înțeles? După aia acum la BGV la fel s-a dat clipul ăla cu căștile. Ați înțeles? De asta m-am supărat eu, că nu e vorba de astea, că să nu mă invite că în jur. Să mă, nu e problemă că ai înțeles, dar nu mi se să facă de astea pe la spate, știi? Să fac de astea pe la spate. Nu e vorba că îți dorești să ai propriul tău joc pe magazin Play, cu care poți avea un venit pasiv. Pe projectgames.com puteți cumpăra proiectele lor gata făcute, pe care doar trebuie să le publicați. Tot ce trebuie să faceți este să adăugați produsul în coș și să adăugați codul Caterinca 10 pentru 10% reducere. Că nu mai invite. E vorba că se fac de astea pe la spate să mă lasă lumea în pace. Că singurul lucru cu care merg la evenimente e să fac poze cu copii și să mă simt bine pe acolo, nu că, cum a zis și stresul, banii îi faci pe un live. Acum nu mai contează ce s-a întâmplat, cum s-a întâmplat, că alea că nu vreau să dezvălui, nu e genul nostru cea să stăm pe aici să facem. Asta nu înseamnă acum că nu mai vin eu la BGV, să nu mai vocez la BGV, că nu mai vine Imogen la BGV sau Palaș, că vin colegi de-ai noștri, uite, vine Jaxi, vine Haimen, cine mai pe acolo, Bercea, Irafael, toți băieți. Nu mai merge la evenimente, stăm pe YouTube. Care e problema? Nu murim, nu? Da, asta mă doare puțin sufletul, că nu pot să mănâncă ca să zic că nu mă doare. Da, mergem cu capra înainte, ne suim pe capra și plecăm cu capra frumos așa. Asta e, fraților, nu mânca vrea voastră. Până la urmă stau eu cu comunitatea mea aici și cel mai bine. Că e să ne mai invite. Mai avem acum un eveniment, mi se pare, în octombrie, cu stresul cu toți ăștia, cu studenți, cu alea, mă duc și la ăla, vedem la ce mergem, la unde nu mergem, unde suntem invitați. Unde suntem invitați, suntem iubiți. Unde nu suntem, asta e, n-avem ce să facem, mânca vrea voastră. Nu trebuie să plângem acum, mergem mai departe, nu? Familia contează. Dă-le muie când ai făcut caritabile pentru oamenii amăriți, nu am văzut futămași în gura lor. Bă, trebuie să înțelegi ceva, frate, că degeaba faci tu 50.000 de lucruri bune dacă faci unul rău. Asta e România, cum măcar deau prietenii ai mei, așa măcar de și ăștia acum, măcar v-aș vrea voastră. Nu mai vreau să mai vorbim de lucrurile astea, frate, trebuie să trecem peste. Eu am trecut, nu mă enervam, vreau să mă enervez să pun golul să alea. Pun gol acum. În Moldova vii, am fost. Să vedem, mă, pe unde sunt invitat, vin chat, că nu e, bă, credeți-mă de suflet, că uite la asta cu studenți acum, cu unde suntem cu stresul cu ăsta, ne-au cerut oamenii, bă, să-i ajutăm, adică mergem fără bani. Nu trebuie neapărat să primim bani să venim la evenimente, dar măcar să fim invitați, că ăștia care înjură nu sunt invitați. Ăștia care nu înjură. Ăștia care înjură. Vă dați seama că mă simt aiurea aici, nebun, că nu vreau să mănânc caca, că m-am și frustrat. Îți dai seama că e frustrare să fii invitat 5 ani de zile pe la toate evenimentele de România și după aia să nu mai fii cu pretexte că ce? Cu pretexte că ce? Păi acum sunt family friendly, trăivar familia voastră, când era la Giurgiu, dă-mi cădea tavanul pe mine, dă rupeam patul, dă trăivar familia voastră, dă povesteam ce povesteam. Acum e family friendly. Acum e direct family friendly pe lângă ce era. E plin de sifoane, șefule? Bă, nu e vorba că e plin de sifoane, mă, e vorba să-ți faci o familie, să rămâi tu cu ea, frate, că vă că în jur. De în ce cred că mai puțin există prietenii și chestii în cavaș gura voastră. Că nu-i pasă nimănui din exterior, frate. Nu-i pasă nimănui de tine, ce faci, cum faci, ce se întâmplă, ce nu se întâmplă. Pula mea, cum mă simt eu, Imogen, care toți părinții mei sunt pline cu poze de la evenimente. Vreți să aprind lumină? Cum pula mea mă simt eu, da? La trăivar familia voastră. Cum pula mea mă simt eu când toți părinții sunt plini de scrisori și de astea la evenimente? Și poze și toate alea. Na. Cum mă simt eu? Cu tricouri de la evenimente, cu toate alea de la evenimente. Cum mă simt eu? Puneți-vă unul cum e puțin așa. Abia la 30 de ani ți-ai dat seama că nu există prietenie? Nu, Lex. Mi-am dat seama că există prietenie, dar este foarte, foarte rară. Nu am zis că nu există prietenie. E foarte, foarte rară, frate. Foarte, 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 foarte rară. Mamă, ce deget am dat în calculator, mă, cava și gura voastră. Te pup, Nicușor Marian. Cam la cât timp îți sufli pisiul de praf? Asta e cea mai bună întrebare pe care am primit-o de când fac YouTube. Îi mai dau 2-3 palme, mai sare praful din el, mă, cava și gura voastră. Lui gagică ta nu era dor de tine? Păi și mie mi-era dor de aia, ești nebun la cap. Că toți pe acolo erau cu prieteni, majoritatea, Haimen era cu gagică sa, ăla era cu gagică sa, ăla era cu gagică sa, vă dați seama că mi-era dor. Și că mai e până la 5.000. Bă, Giovanni, nu-i pune pe ăștia, bă, Giovanni, bă, nu fi nebun. Ea de ce n-a vrut să meargă? Pentru că muncește de dimineață până seara și n-avea ce să facă acolo, ce putea să facă. Noi eram plecați cu filmări cu alea mereu. Vă dați seama că n-avea ce să facă acolo, chat. N-avea ce să facă. Mamă, deci am o gripă în mine fantastică, electrică, o mâncava și cu voastră, umblă pe mine gripa.